Înțelepciune, drept, să ascultăm Sfânta Evanghelie. Pace tuturor! Și Duhului Tău! Din Sfânta Evanghelie, cea de la Marcu și Ioan, citire. Slavă ție, Doamne, slavă ție. Să luăm aminte, în vremea aceea a intrat iarăși Iisus în Capernaum, după câteva zile și s-a auzit că este în casă. Și îndată s-au adunat așa de mulți, că nu mai puteau încăpea nici pe locul dinaintea ușii, iar dânsul grea cuvântul lui Dumnezeu. Și au venit la dânsul aducând un slăbănog pe care îl purtau patru inși. Dar neputând ei să se apropie de dânsul din pricina mulțimii, au desfăcut acoperișul casei unde era Iisus și prin spărtură au coborât patul în care zăcea slăbănogul. Atunci, văzând credința lor, Iisus a zis slăbănogului, Fiule, iartă-se ție păcatele tale. Dar unii dintre cărturarii care erau acolo de față, cugetau în inimile lor, de ce grește acesta astfel de blasfemii? Cine poate să ierte păcatele decât de numai singur Dumnezeu? Însă Iisus, cunoscând îndată cu Duhul Său, că așa gândeau ei în sinea lor, le-a zis, de ce cugetați acestea în inimile voastre? Ce este mai lesne, a zice slăbănogului, iartă-se ție păcatele tale, sau a zice, scoală-te, ia-ți patul tău și umblă. Dar ca să știți că Fiul Omului are putere pe pământ să ierte păcatele, a zis slăbănogului, ție îți poruncesc, scoală-te, ia-ți patul tău și mergi la casa ta. Și s-a sculat îndată și luându-și patul, a ieșit afară înaintea tuturor, încât erau toți uimiți și preamăreau pe Dumnezeu, zicând, niciodată n-am văzut așa ceva. Zisa Domnul, eu sunt ușa. Dacă va intra cineva prin mine, se va mântui. Și va intra și va ieși și pășune va afla. Purul nu vine decât numai să fure, să junghe și să piardă. Eu am venit ca oile mele să aibă viață și să aibă din belșug. Eu sunt păstorul cel bun. Păstorul cel bun își pune viața pentru oile sale. Iar cel plătit care nu este păstor și ale cărui oi nu sunt ale lui, când vede lupul venind, lasă oile și fuge, iar lupul răpește și risipește oile. Cel plătit fuge pentru că este plătit și nu-l doare inima de oi. Eu sunt păstorul cel bun și cunosc oile mele și ele mă cunosc pe mine, așa cum mă cunoaște pe mine Tatăl și eu cunosc pe Tatăl. Și îmi dau viața pentru oile mele. Mai am și alte oi care nu sunt din staul acesta și pe acelea trebuie să le aduc. Ele vor asculta de glasul meu și va fi o turmă și un păstor. Slavă-ți-e, Doamne, slavă. Să-i părăm
Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Că la tine este izvorul vieții, într-o lumina ta vom vedea lumina. Iubiți credincioși, suntem în duminica a doua din Sfântul și Marele Post al Sfintelor Paști. Și din anul 1368, această duminică se mai numește Duminica Sfântului Grigorie Palama, anul acesta fiind anul în care a fost canonizat sau trecut în rândul Sfinților Marele Grigorie, arhiepiscopul Tesalonicului, teologul luminii necreate. După Duminica Ortodoxiei, în care am prăstuit biruința dreptei credințe asupra tuturor ereziilor și în special asupra ereziei iconoclaste și a ereziarhilor iconoclaști, adică acelora care distrugeau sfintele icoane, iată-ne astăzi adunați pentru a-l cinsti pe Sfântul Grigorie Palama, cel care, înzestrat de Dumnezeu și având o experiență duhovnicească deosebită, adunând și experiența călugărilor isihași din muntele Athos, în special, a teologisit despre dumnezeire, despre harul cel dumnezeiesc și îndumnezeitor. Credința, așa cum o definește Sfântul Maxim Mărturisitorul, este o putere de legătură care înfăptuiește unirea desăvârșită, nemijlocită și mai presus de fire sau de înțelegere între credincios și Dumnezeu cel crezut. Credința este ochiul prin care putem vedea această lumină despre care a vorbit în secolul al XIV-lea cu atâta competență duhovnicească Sfântul Grigorie Palama. Sfântul Grigorie Palama s-a născut în Constantinopol în anul 1359 și a trecut la Domnul în 1369. La 9 ani a fost canonizat sfânt. El s-a născut într-o familie drept credincioasă, avându-l pe tatăl său, un apropiat al împăratului de atunci, pe de o parte, iar pe de altă parte, un om al rugăciunii isihaste. Tatăl său, deși era familist și avea o funcție înaltă, era senator, era un sfetnic apropiat, foarte apropiat al împăratului, avea rugăciunea inimii și toată lumea știa că el adesea cădea în extaz sau în stare de contemplare a lui Dumnezeu chiar în timpul serviciului. Îl lăsau că știau că este în stare de rugăciune, iar după aceea înțelepciunea cu care Dumnezeu lucra prin el era de asemenea de mare folos pentru conducerea Imperiului de atunci. Vă spuneam că Sfântul Grigorie Palama este teolog. Teolog, după Sfântul Evagrie Ponticul, înseamnă cel care se roagă cu adevărat. Și cine se roagă cu adevărat este teolog. A fi teolog nu înseamnă să ai cunoștințe despre Dumnezeu, ci să ai experiența întâlnirii cu Dumnezeu în rugăciunea mai presus de fire. Aceasta e adevărata teologie, și anume vederea lui Dumnezeu în lumină necreată. Credința este ochiul sufletului, dar ochiul nu se poate deschide decât în lumină. Dacă luăm aminte la noi înșine, simțim că suntem părtași cel puțin la două lumini. În primul rând, cu ochii aceștia fizici, suntem părtași luminii create, care ne vine de la soare, de la electricitate, de la candelă, de la lumânare.
ochiul fizic se deschide în această lumină fizică creată. Pe lângă această lumină creată, mai există o lumină creată și aceasta doar pentru om, și anume lumina rațiunii sau a inteligenței. Prin puterea rațională, care este un ochi, noi putem să vedem rațiunile lucrurilor sau sensurile lor, darurile lor, chiar dacă nu le vedem fizic. Această putere rațională are doi ochi, ca și cei fizici cu care vedem lumina soarelui, și puterea rațională are doi ochi, și anume rațiunea și intelectul. Ținta intelectului este adevărul, iar scopul rațiunii este binele. Adevărul lucrurilor și binele din lucruri. Noi știm că Dumnezeu, când a creat Universul în cele 6 zile, după fiecare zi a zis că toate sunt bune. Această bunătate din creație o putem vedea cu ochiul rațiunii. Ochiul intelectului este altceva, dar sensibil, doar sensibil distinct de rațiune. Ochiul intelectului vede, primește adevărul. De aceea Petre Țuțea, inspirat, a spus că, după părerea mea, intelectul nu i s-a dat omului ca să cunoască adevărul, ci ca să primească adevărul. Lumina aceasta creată a soarelui, care ne vine de la soare, care ne vine de la celelalte surse de lumină, într-o care se deschid ochii fizici, este însoțită, prin urmare, în lumea aceasta de lumina rațiunii, dar pentru cei credincioși mai există o lumină. Despre această lumină ne vorbește această duminică. Despre lumina care nu vine de la soare, care nu vine de la bec, care nu vine de la rațiune, ci vine direct de la Dumnezeu, este o lumină necreată și veșnică. Ei bine, ar trebui să existe un ochi sau doi, cum se întâmplă în cazurile celelalte, și pentru a vedea această lumină. Deschid o paranteză să vă spun că la un moment dat, când slujea Părintele Galeriu în București, Sfânta Liturghie, și lume multă la Biserica Silvestru din București, un cameraman a dorit să intre în Sfântul Altar, n-a fost lăsat, dar din ușă a dorit să prindă pe peliculă momentul în care pâinea și vinul devin trupul și sângele Mântuitorului. Adică momentul pe care noi îl numim în teologie epicleză, cel mai important moment din Sfânta Liturghie. Momentul în care preotul cheamă pe Duhul Sfânt să se pogoare peste credincioși și peste darurile pregătite și binecuvântate pentru a le transforma în trup și sânge dumnezeiesc. A fost și puțin jenat de această prezență indiscretă a cameramanului curios să vadă pe cele nevăzute, dar la sfârșit, nu atunci, l-a întrebat: frate, ce ai dorit să surprinzi pe cameră? Acela a spus: părinte, mă iertați, am fost într-adevăr curios și am vrut să vedem dacă camera de lua vedere poate prinde, poate înregistra momentul cel mai important din liturghie. Atunci părintele, cu blândețe, dar și mustrându-l fin, i-a spus: frate, cu ce ochi vezi tu lumina aceasta din biserică? Părinte, cu ochii aceștia, doi. Dar atunci când ai vrut să intri în Sfântul Altar pentru a găsi semnificația, sensul,
celor petrecute în altar, dar nevăzute, ce ai dorit? Am dorit să prind cu ochiul minții, cu ochiul rațiunii, mai bine spus, ceea ce se petrece în cele nevăzute. Atunci părintele a spus, este adevărat că poți să prinzi ceva cu rațiunea din cele nevăzute, dar o să prinzi numai dintre acelea create. Ceea ce se întâmplă în Sfântul Altar sunt lucruri nevăzute, dar necreate. Pentru aceasta trebuie un alt ochi. Ochiul camerei nu este suficient, ochiul rațiunii nu te ajută, îți trebuie un alt ochi. Care e ochiul acela, părinte? Îți trebuie credință. Credința este ochiul de la Dumnezeu dăruit, care poate să vadă lumina lui Dumnezeu necreată, dar ziditoare și îndumnezeitoare. Dacă avem doi ochi pentru a prinde lumina fizică, dacă avem rațiunea și intelectul pentru a prinde lumina inteligibilă, avem tot doi ochi pentru a prinde lumina necreată. În primă instanță este credința, dar o credință care ajunge puternică devine vedere, devine ceea ce cred că ne-am dorit cu toții, cu toții, vedere a lui Dumnezeu. Avem într-una dintre fericiri, de la Mântuitorul lăsată, fericirea care spune cei curați cu inima, fericiți cei curați cu inima, ca aceia îl vor vedea pe Dumnezeu. Acel cuvânt curat, legat de inimă, este legat și de minte. Al doilea ochi, pe lângă credință, care putem să vedem harul lui Dumnezeu, lumina lui Dumnezeu cea necreată, este mintea. Mintea este altceva decât rațiunea. Mintea este energia inimii prin care vedem și simțim, ne împărtășim și ne îndumnezeim de lumina dumnezeiască neapusă, cea pururea fiitoare. Sfântul Grigorie Palama, care vă spuneam a trăit în secolul al XIV-lea, a intrat, fără voia lui, într-o controversă extrem de dură cu un teolog scolastic, cu un grec calabrit, Varlaam, unul care părăsise de mult Grecia și s-a catolicizat și care spunea că nu există aceasta a treia lumină, lumina necreată. Că adică ceea ce numește Biserica Lumină este creată. Este o lumină superioară luminii intelectuale, dar creată. Prin urmare, ceva intermediar între Dumnezeu, cel necreat, dar creator, și creație. Această controversă a fost foarte lungă și foarte aprigă. Varlaam, care era dotat cu lumina inteligenței, dar care era mai mult întuneric decât lumină, pentru că multă mândrie se ridică acolo, în zona aceasta a inteligenței, el spunea că cei din muntele Athos, călugări, oameni simpli, atunci când stau în poziția aceea, plecați în față, privind și fizic, dar mai ales duhovnicește spre inimă, sunt privitori în buric. Râdea de ei și spunea că ei au sufletul în buric. Și asta era exprimarea lui Varlaam în bajocură. Și că n-au înțeles nimic din teologie, n-au înțeles nimic din dreapta credință. Din urmare, dreapta credință ar fi la Varlaam, care spunea că lumina este creată. Sfântul Grigorie Palama, atât din experiență personală, cât și din experiența Sfinților, a adus argumentul fundamental pentru dreapta credință legat de lumina necreată.
El a spus că în Dumnezeu deosebim trei lucruri. Și anume, persoana, Dumnezeu este personal, avem trei persoane, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt, distincte, o singură ființă, deci persoana, ființa, un singur Dumnezeu, și energiile care izvorăsc din ființă și care sunt nedespărțite de ființă, sunt eterne, sunt veșnice și care sau prin care Dumnezeu comunică cu lumea, se împărtășește lumii. În ființă Dumnezeu rămâne incognoscibil, adică de necunoscut, incomprehensibil, adică de nepătruns cu mintea, inaccesibil, neîmpărtășibil. Dar prin aceste energii, prin aceste raze ale dumnezeirii, El se comunică în exterior, prin creație, prin purtarea de grijă, prin mai ales mântuirea, sfințirea, îndumnezeirea omului. Dacă n-ar exista aceste energii, atunci omul n-ar putea fi îndumnezeit. Vedeți, în duminica trecută am vorbit despre icoană. Și am spus că icoana este un chip pământesc care are înțelesul mai presus de cerul. Temelia iconografiei este întruparea Mântuitorului Iisus Hristos. Dar tot întruparea Mântuitorului Iisus Hristos este și temelia îndumnezeirii omului. Hristos n-a venit să cucerească pământul, cum au crezut evreii și cred și acum. Ei așteaptă un Mesia cuceritor pe pământ. Ei sunt un neam ales și un reprezentant al lor va fi acela care va conduce politic, economic, militar, din toate punctele de vedere lumea. Aceasta au așteptat-o evreii, din păcate, aceasta este și așteptarea lor de astăzi. De aceea ei, deși citesc pe profeți, pentru că iau Vechiul Testament și toți profeții se împlinesc în Iisus Hristos, rămân orbi în a-L vedea, în a-L cunoaște și recunoaște pe Domnul. Pentru că ei așteaptă un Dumnezeu care să le dea putere pământească și să-i facă stăpânitori peste toate neamurile. Hristos n-a venit să cucerească pământul, ci a venit, nu s-au prins evreii, din păcate, să unească pământul cu cerul. Dacă vă amintiți în duminica trecută, imaginea aceea, cerurile deschise și pe Fiul omului înconjurat de îngerii care suiau și coborau, ca o scară a lui Iacob împlinită este Iisus Hristos, o scară care unește cerul cu pământul. El este deci Hristos, temelia iconografiei prin întrupare și tot prin întrupare și prin înviere este temelia îndumnezeirii omului. Despre acest teosis, despre această îndumnezeire a vorbit cu atâta competență duhovnicească, cum spuneam Sfântul Grigorie Palama. Prin urmare, iubiți credincioși, noi suntem chemați pentru a ajunge încă din lumea aceasta să vedem pe cele nevăzute, ceea ce ochiul n-a văzut, urechea n-a auzit și la inima omului nu s-au suit, și anume să vedem lumina lui Dumnezeu, cea necreată, dar mântuitoare, îndumnezeitoare. Aceasta este vocația creștinului. El nu ține post pentru ca să slăbească sau pentru ca să fie sănătos în lumea aceasta doar. El ține post pentru a subția ceva din grosimea aceasta a simțurilor, pentru a le face receptive vederii acestei lumini. În post, principala lucrare este limpezirea, luminarea minții și curățirea inimii. Și acum aș vrea să vedeți legătura între această pomenire a marelui teolog Grigorie Palama și fragmentul pe care l-a rânduit Biserica spre a fi citit și ascultat de credincioși în această duminică. Este vorba despre vindecarea unui paralizat, în limbajul Evangheliei, slăbănog,
care a fost adus de patru înși într-o casă în care Mântuitorul Iisus Hristos era înconjurat de multă lume și El le vorbea despre Împărăția Cerului. Vă reamintesc pe scurt textul. Patru înși au adus pe o targă pe unul care era paralizat, au dorit să intre în camera mare din casa în care era Iisus prezent, dar n-au putut pentru că oamenii erau îmbuziți acolo și pe la uși și pe la ferestre și n-au făcut loc ca să intre aceștia cu bolnavul. Și atunci ei nu s-au descurajat, s-au smerit și cu mare îndrăzneală au urcat bolnavul pe acoperișul casei și printr-o deschizătură l-au lăsat pe patru pe niște frânghii, cu ajutorul unor frânghii l-au lăsat în mijlocul camerei atrium, se numea camera mare, dintr-un chepen, dintr-un capac, dintr-o deschizătură, l-au lăsat ca un laș mortul în groapă, dar de data aceasta mortul era într-adevăr într-un fel mort, dar groapa era plină de Dumnezeu, l-au lăsat acolo în fața Mântuitorul Iisus Hristos și El, Hristos, văzând credința lor, a zis slăbănogului, îndrăznește, fiule, iartă-se ție păcatele. Acolo erau adunați nu numai prietenii Mântuitorului. Nu erau adunați doar cei care îl iubeau pe Hristos, cei care îl ascultau cu drag. Erau și dușmanii lui. Așa se întâmplă dintotdeauna. Și în biserică, chiar în biserică, în interiorul bisericii, nu vin numai oameni de bună credință. Sunt și oameni de rea credință. Dumnezeu să-i întoarcă. Dar sunt și dintre aceștia care merg la vrăjitoare, de exemplu, ghicitoare, descântătoare, și hai să încercăm și prin biserică. Aceștia sunt dușmanii lui Dumnezeu. Sunt oameni care s-au lepădat de Dumnezeu, pentru că în botez au făgăduit că se leapădă de Satana și de toți slujitorii lui, și iată-i la Satana și la slujitorii lui, la vrăjitoare, ghicitoare, descântătoare, horoscop și alte superstiții de acestea prin care diavolul, într-un fel sau altul, mai mult sau mai puțin, lucrează. Închid paranteza pe care am deschis-o cu cei care sunt chiar și în biserică adunați nu de bună credință. Ei bine, farisei și cărturarii, auzind aceste cuvinte, iartă-se ție păcatele, au zis înăuntru lor, în gândurile lor, în duhul lor, au zis ce au zis. Două lucruri. Unul corect și unul greșit. Au zis, cine poate să ierte păcatele decât numai Dumnezeu? Corect. Acesta culește, spunând, iartă-se ție păcatele. În prima instanță au dreptate, doar Dumnezeu poate să ierte păcatele. Dar ce nu pricepeau ei? Pentru că erau, din păcate, de rea credință. Nu pricepeau că Dumnezeu era acolo. Era în Iisus Hristos. Era Iisus Hristos. Dumnezeu și om. Asta n-au simțit-o. Și atunci Mântuitorul, știind cu Duhul lui ce gândesc ei, le-a zis. Le-a zis cu voce tare. Ce este mai lesne a zice, ți se iartă păcatele, sau a zice, ia-ți patul tău și mergi la casa ta? N-a așteptat un răspuns. De la oamenii de rea credință nu trebuie să așteptați un răspuns. Nu. A continuat spunându-le lor și mai ales lor de bună credință, dar ca să știți că Fiul omului are putere pe pământ să ierte păcatele, i s-a adresat slăbănogului, ție zic, ia-ți patul tău și mergi la casa ta. Nervii lui au înviat la puterea Dumnezeiescului cuvânt și a luat patul și slăbea pe Dumnezeu mergând spre casa lui. Iar mulțimile adunate spuneau așa ceva, n-am mai pomenit. Care e legătura între acest text și ce am spus înainte? Păi gândiți-vă mai în adânc că slăbănogul, paralizatul, suntem noi. Vă vedeți altfel? Din punct de vedere spiritual,
Dacă vă vedeți altfel, înseamnă că ați avut experiența întâlnirii vederii luminii necreate. Și ați putea vorbi despre această lumină. Și despre ce ați văzut în această lumină, pentru că în lumină vezi multe lucruri. Dacă n-ați văzut-o, sunteți ca și mine paralizați. Suntem slăbănoși. Și în special în noi, cel mai slăbănoc, cea mai slăbănoagă este mintea. Mintea este altceva decât rațiunea. Iată, nu știm acest lucru. Majoritatea oamenilor, când vorbesc despre minte, se gândesc la rațiune. Se gândesc la intelect. E bine, mintea este slăbănocul care este purtat pe o targă de patru inși. Și dus, acest slăbănoc, la Iisus. Care sunt cei patru inși? Credința și a slăbănocului și a celor patru, nădejdea, speranța că se va face bine dacă ajunge la Iisus, dragostea, o să vedem imediat de ce dragostea, și toate învăluite în smerenie. De ce dragostea? Pentru că doar dragostea i-a făcut pe cei patru să-l ia pe acela cu pat cu tot și să-l ducă prin aglomerație undeva unde credeau ei că se va face sănătos. Dragostea i-a unit. Apoi, smerenia, pentru că ei n-au dat înapoi când lumea nu le-a dat voie să intre. Au avut îndrăzneala aceasta bună și s-au smerit, au urcat pe acoperiș și au coborât bolnavul în fața Mântuitorului. Mintea este slăbănogul. Cei patru inși, credința, nădejdea, dragostea și smerenia. Acum, vedeți că primul obstacol pe care îl întâlnește slăbănogul, adică mintea, în drumul ei spre Iisus, e lumea. Și chiar lumea adunată să-L vadă pe Iisus? Nu doar lumea necredincioasă este un dușman. Uneori și lumea care este declarată credincioasă. N-au putut de lume. Mintea se îmbolnăvește în noi și nu mai simțim prezența ei în locul ei, în inimă. În inimă simțim alte lucruri. Simțim că inima e pustită, secătuită. Avem o inimă mică, nu largă. Avem o inimă chircită. O inimă plină de tâlhari, de gânduri rele. Că din inimă ies gândurile, nu ies din rațiune, cum cred lumea. Inima adesea este necurată. Nu avem o inimă curată. Și atunci energia, anumită minte, nu stă în inimă. Dar unde stă energia aceasta? Și iată boala noastră, poate vă regăsiți. Sau stă în rațiune, și în intelect, și atunci avem o minte răspândită. O minte împrăștiată. O puteți verifica la rugăciune. La rugăciunea, să știți că este în primul rând un mijloc de cunoaștere. Când te rogi, îți dai seama ce fel de minte ai. Dacă în timpul rugăciunii nu stă mintea în inimă și nu simte cu inima pe Dumnezeu, ai o rugăciune pierdută, împrăștiată, curată. Deci mintea, când se amestecă cu rațiunea și cu intelectul, dă acest efect pe care nu ni-l dorim. Dar mintea se poate amesteca și cu simțurile. Poate să se amestece cu simțurile și atunci ea se îngroașă. Caută plăcerea, se îngroașă și devine opacă. Nu mai poate primi simțit. Nu mai poate primi simțit harul. Nu simte. Pentru că ea e în simțul. Poate să mai fie în altă parte. În partea pătimitoare. Ea poate fi sfâșiată și sfârmată între teamă și dorință. Nu adesea avem noi ba teamă, ne e frică de cutare lucru, ba dorințe. Foarte multe lucruri. Aici, între teamă și dorință, se sfâșie mintea. Și mai poate să fie întunecată mintea prin ideile preconcepute pe care ni le dă lumea. Avem multe idei în noi, nu ale noastre, nu din experiență personală directă, ci din ceea ce lumea prin Duhul ei
a impregnat în noi. Dacă aveți o astfel de minte, ea e slăbănoară. Are nevoie de Hristos, are nevoie de vindecare, are nevoie de iertare. Ea nu poate să primească și să simtă iertarea pentru că nu vede păcatul. Nu-l vede pentru că e ba în simțuri, vă spunea, ba răspândită, împrăștiată, la grija de multe, ba este cu multe idei preconcepute, ba se teme, ba este prea plină de dorințe, de așteptări și atunci omul este foarte obosit. Să știți că noi nu obosim pentru că muncim mult. Așa s-ar putea crede. Eu cunosc oameni care, din mărturisirea lor, mai de mult, lucrau enorm și greu și erau foarte odihniți. Erau oameni așezați, nu erau oameni precipitați, oameni gălăgioși, oameni mofturoși, oameni ca astăzi plini de ifose, plini de mândrie de aceasta fără acoperire. Că poate ar mai exista și o mândrie cu acoperire. Te poți mândri, spre exemplu, că ai niște calități. Dar sunt oameni care n-au nicio calitate, alta decât să fie șmecher, de exemplu, să fie descurcăreți, n-au nicio altă calitate decât această folosire a inteligenței într-un mod egoist și strâmb și se, dintr-o dată, se infatuează. Aceasta este o boală a sufletului, o boală a minții. Sănătatea pe care ne-o dorim cu toții, în toate pomenicele scrie, găsești scris, Doamne, dă-mi sănătate. Mi-am amintesc aici de un partizan, Gavril Batamaniuc, s-a rugat la Dumnezeu să-i dea trei lucruri. Sănătate, libertate și o familie. Și Dumnezeu le-a dat pe toate trei, dar complet altfel decât se aștepta el. I-a dat sănătate mâncând frunze și bureți prin pădure. Mere și dacă găsea vreodată, bineînțeles, ceva legume de pe la gazde. A fost sănătos toată viața lui. Deci a trecut prin multe probleme. A fost operat, au vrut să-l omoare, să-i distrugă sănătatea. A fost sănătos, a trăit 88 de ani, cred. 84. Libertate. I-a dat libertatea arestându-l. El spune asta. L-a arestat securitatea atunci când trebuia. Pentru că era în lume o destindere politică și l-a putut fi salvat pentru că dacă nu era acea destindere când l-au arestat, el era condamnat la pedeapsa capitală, execuția, dar i s-a comutat mult muncă silnică pe viață și a ieșit în 64 când au ieșit majoritatea deținuților politici. Și a dat Dumnezeu și familie, dar nu i-a dat soția pe care și-o dorea și pe care a iubit-o de tânăr. I-a dat o altă femeie cu care s-a înțeles foarte bine până la bătrânețe și astea sunt planurile lui Dumnezeu. El spune, planurile lui Dumnezeu sunt o groză vie. Dar Dumnezeu îți dă ce ceri cu adevărat, dar și ce trebuie ție mai ales cu adevărat. Am închis această paranteză și închei de tot, spunându-vă că această duminică, a doua din post, ne îmboldește și mai mult pentru a ne curăți simțirile, pentru a ne lumina mintea, pentru a ne curăți inima, pentru a separa mintea de rațiune și intelect, a lăsa rațiunea și intelectul să lucreze așa cum sunt ele rânduite după fire, și anume rațiunea să caute binele din lume, intelectul adevărul din lucruri și, bineînțeles, curățiți astfel, începem să simțim, să vedem ceva pe cineva care nu este din lumea aceasta, care nu este creat și atunci, cu adevărat, mântuirea noastră înseamnă învierea noastră și încă din lumea aceasta putem spune am văzut lumina cea adevărată, am primit Duhul cel Ceresc, am aflat credința cea adevărată, nedespărțitei Sfintei Treimi, închinându-ne că aceasta ne-a mântuit pe noi. La Sfânta Liturghie putem spune din experiență personală, directă,
nu citind acolo un text despre care nu știm nimic. Sfântul Grigorie Palama a numit pe călugării sihaști sau sihaștri, care aveau experiența unirii minții cu inima prin rugăciunea de toată vremea, o cunoaște și dumneavoastră, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă pe mine păcătosul, i-a numit pe aceștia Grigorie Palama profeții împărăției cerului. De ce? Pentru că ei vedeau din lumea aceasta ceea ce va fi în împărăția cerurilor după sfârșitul confuziei din lumea aceasta, a răului din lumea aceasta, în împărăția cerurilor. Acolo unde soarele nu va mai lumina, soarele acesta și el își va înceta așa cum lucrează acum activitatea, lucrarea, luna de asemenea și ea se va preschimba, soarele va fi Hristos, soarele dreptății, iar drepții vor străluci în împărăția cerurilor ca niște luminători mari și această lumină care ei vor străluci este reflectarea luminii necreate pe care o pregustăm sau ar trebui să o pregustăm și noi după puterile noastre încă din lumea aceasta. Să ne ajute Bunul Dumnezeu pentru ca să simțim, să vedem lumina Lui. Pentru lumina Lui vom vedea și noi lumina spre slava Lui și bucuria îngerilor. Amin. Iubiți credincioși, m-am gândit ca în postul acesta să ne întâlnim pentru o conferință, pentru o întâlnire duhovnicească în duminica a patra, adică nu duminica Sfintei Cruci, duminica următoare, cu o temă, zic eu, de mare actualitate pentru cei care sunt atenți la lucrurile esențiale. Și anume, tema este piramida răsturnată sau când sunt slab, atunci sunt tare. Voi vorbi despre slăbiciunea oamenilor tari. Pe care îi vedeți dumneavoastră oameni tari în lumea aceasta, au o slăbiciune pe care dumneavoastră cei mai mulți nu o vedeți. Dar biserica ne-o poate descoperi. În lumina aceasta necreată, îți dai seama dacă un om e tare. Altfel poți să ai iluzii mari. Uitați-vă la sfinți, la picturile cele mai autentice. Ei în icoane sunt uscățivi, sunt aproape schelete. Ei nu contează pe puterea politică, pe puterea banului, pe puterea influenței șefilor, pe alte puteri decât pe o singură putere au contat. Și anume pe Harul lui Dumnezeu, care este unde? Vine din afară? Vine ca soarele, ca becul, ca lumina becului. De unde vine Harul? Din inimă, dinăuntru. Într-o icoană autentică, lumina, dacă icoana e autentică, lumina nu vine din exterior. Lumina vine dinăuntru. Voi vorbi despre puterea politică, despre puterea economică sau a banului, despre puterea funcției, despre puterea culturii, despre alte feluri de putere și să vedem ce slăbiciuni au oamenii care cred că au putere. Vă spun asta și în duminica viitoare ca motivație. Toate duminicile din post sunt legate într-un fel sau altul de tema puterii. O întrebare de final. Că vă spuneam că obiectivul nostru este să simțim Harul, să vedem Harul. Cum deosebim Harul de alte energii? Pentru că astăzi se vorbește foarte mult despre bioenergie. Te duci la bioenergoterapeut, mai știu eu ce. Simțim că anumiți oameni au o energie maletică. Simți când imediat. Cum deosebim energia dumnezeiască, necreată, de energia diavolului? Are o energie prăjitoare, are energie, evident. Și cei care se duc acolo, sprins de energie. Patru lucruri scurte, le rețineți. Energia dumnezeiască nu vine din afară, vine dinăuntru. Ea nu are culoare, nu are formă, nu are structură. Platon spunea că metafizica se ocupă cu esența formelor.
adică ceea ce este, din punct de vedere ortodox, metafizica rămâne la puterea rațiunii. Nu trece dincolo de fizic. Deci se numește metafizic. Deci, ați zis, vine din lăuntru, n-are formă. Dacă vedeți ceva în afara dumneavoastră, nu e de la Dumnezeu. Vine din lăuntru. Nu are formă, nu are culoare, nu are miros. Poate să se arate și așa, dar nu e esențial. Adică să simți o bună mireasmă, dar nu este esențial. Al doilea, al treilea lucru. Nu o decidem noi. Ea vine din cer, de la Dumnezeu. Nu o hotărâm noi. Nu că dacă vrei tu ai, dacă vrei nu ai. Asta e libertatea lui Dumnezeu. Deci nu o decidem noi. Nu este din lumea aceasta. Nu este o energie creată. Energia de la diavol e creată. Creată de diavol. Energia la bioenergoterapeut. Ce fel de energie? Treabă. Homeopații. Ce energie folosesc? Întrebați. Energia, deci, de la Dumnezeu este necreată. Și mai este ceva. Când ți se împărtășește și o simți, te umple de bucurie, de bucurie, de pace și de râvnă pentru a te apropia mai mult de Dumnezeu. Adică îți dă o stare a conștiinței în care te vezi pe tine foarte păcătos și pe ceilalți îi vezi mai bun. Rețineți acest lucru. Când e de la Dumnezeu, te vezi pe tine foarte păcătos, te vezi cum ești. Te descoperă pe tine însuți, ție însuți și atunci pe ceilalți îi ierți foarte ușor. Pentru că nu le mai vezi păcatele judecându-i, condamnându-i, ci îți vezi păcatele tale și te judeci și te condamni și te duci la spovedanie, le mărturisești și nu le mai faci. Din simțire nu le mai faci. Vă mulțumesc că ați fost receptivi. Îi mulțumim lui Dumnezeu că ne-a dat să fim pe recepție. Păstrați-le acestea în inima dumneavoastră și în mintea dumneavoastră și lucrați-le în taina persoane și în taina, în discreția familiei și în societate cât se poate, pentru ca să fim într-adevăr lumini și noi. Așa a zis Mântuitorul. Așa să lumineze lumina voastră înaintea oamenilor, încât văzând faptele voastre cele bune, să slăbească pe Tatăl vostru cel din cer. Așa să ne ajute Dumnezeu.